În dimineața aceasta vă spuneam că Dumnezeu mi-a vorbit și mi-a zis că va trebui să vorbesc din nou despre alegere. Și titlul este scurt și la subiect. Dar tu, ce alegi? Este important ca alegerile noastre să fie după cuvântul lui Dumnezeu. Este important ca alegerile noastre să fie în cuvântul lui Dumnezeu. Și este și mai important ca alegerile noastre să fie în planul lui Dumnezeu. Dacă cele trei lucruri nu se unesc, să știți că nu avem absolut nimic. Pentru că vreau să înțelegeți că tot ce se face în viața noastră trebuie să se facă în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt, zice cuvântul lui Dumnezeu. Și pentru lucrul acesta va trebui să ne dăm noi silința. Vedeți? Dumnezeu împreună cu Domnul Iisus și cu Duhul Sfânt fac lucrarea. Adică, exact ce v-am spus mai înainte, alegem să ascultăm de Dumnezeu Tatăl. Alegem să ascultăm de cuvântul Lui întrupat, Iisus Hristos, și alegem să fim în planul lui Dumnezeu pe care ni l-a vestit prin Duhul Lui Cel Sfânt. Dar lucrurile astea trebuie să se întrupeze în viața noastră și n-au cum să se întrupeze decât dacă noi alegem să le primim și să le implementăm. Am o întrebare pentru voi înainte să vă citesc ceea ce Dumnezeu mi-a dat pentru dimineața aceasta. Dacă cineva vine și vă dă ceva care, hai să zicem un chip, vorbesc acum pe înțelesul lui David, un chip, performance chip, de performanță pentru mașina dumneavoastră. Știți că chipul respectiv vă adaugă 100 de horsepower, 100 de cai putere la mașină. Dar întrebarea este, dacă nu-l luați, dacă nu-l puneți unde trebuie și dacă nu-l faceți să comunice cu mașina, la ce folos? E frumos să te uiți la el, e frumos să te gândești și să zici, băi, am 100 de cai putere pe care îi țin într-un dulap. Dar nu sunt de trebuie să fie. Ei, același lucru este aici, fraților, pentru că noi trebuie să alegem planul lui Dumnezeu pentru viața noastră. Și spune cuvântul lui Dumnezeu în Ioan, în capitolul 18, începând cu versetul 28, acolo titlul pus de Cornilescu este Iisus înaintea lui Pilat. Dar cuvântul acolo spune că au adus pe Iisus de la Caiafa în odaia de judecat. Era dimineața, specifică cuvântul. Ei n-au intrat în odaia de judecată, adică iudeii, cei care l-acuzau, ca să nu se spurce și să poată mânca paștile. Pilat, deci a ieșit afară la ei și le-a zis, ce pâră aduceți împotriva omului acestuia? Drept răspuns, ei au zis, dacă n-ar fi fost un făcător de rele, nu l-am fi dat noi în mâinile tale. Atunci Pilat le-a zis, luați-l voi și judecați-l după legea voastră. Ascultați răspunsul lor. Nouă, nu ne este îngăduit de lege să omorâm pe nimeni, i-au zis iudeii. Aceasta s-a întâmplat ca să se împlinească vorba prin care arătase Iisus cu ce moarte avea să moară. Pilat a intrat iarăși în odaia de judecată. A chemat pe Iisus și i-a zis, ești tu împăratul iudeilor? Iisus i-a răspuns, de la tine însuți zici lucrul acesta? Sau ți l-au spus alții despre mine? Pilat a răspuns, eu sunt iudeu? Neamul tău și preoții cei mai de seamă te-au dat în mâna mea. Ce ai făcut? Împărăția mea nu este din lumea aceasta, a răspuns Iisus. Dacă ar fi împărăția mea din lumea aceasta, slujitorii mei s-ar fi luptat ca să nu fiu dat în mâinile iudeilor. Dar acum împărăția mea nu este de aici. Atunci un împărat tot ești, i-a zis Pilat. Da, a răspuns Iisus, eu sunt împărat. Eu pentru aceasta m-am născut și am venit în lume ca să mărturisesc despre adevăr. Oricine este din adevăr, ascultă glasul meu. Pilat i-a zis, ce este adevărul? După ce a spus aceste vorbe, a ieșit iarăși afară la iudei și le-a zis, eu nu găsesc nicio vină în el. Dar, fiindcă voi aveți obicei să vă slobod pe cineva de Paști, vreți să vă slobod pe împăratul iudeilor? Atunci toți au strigat din nou, nu pe el, ci pe Baraba. Și Baraba era un
tâlhar, zice cuvântul lui Dumnezeu. Vedeți un text, un cuvânt plin de alegeri și de alegători. Alegerile noastre pe care le facem tot la 4 ani de zile, când punem un președinte și un guvern nou, se bazează tot pe noi, cel puțin la prima vedere. Da? Fac o paranteză ca să nu intru prea adânc în politică. Nu sunt ferm convins de ultimele alegeri cu 3 ani în urmă. Dacă a fost cu adevărat alegerea noastră ca 81 de milioane sau 82 de milioane să pună la Casa Albă pe unul care se împiedică în locul drept. Nu știu. Dar ce pot să spun este că după lege, după cuvânt, și acum fac și paranteza aceasta, după cuvântul lui Dumnezeu, ar trebui toți să putem să alegem, ni s-a dat dreptul acesta de Dumnezeu și vedeți dumneavoastră chiar și cei dinaintea noastră care au înființat, care au pus bazele acestei țări în care ne aflăm și eu cred că și românii noștri din România, la început s-au bazat mult mai mult pe cuvântul lui Dumnezeu în alegerile lor. Și au zis, Doamne, dacă nu ești cu noi, ce folos să mergem? Vă aduceți aminte ce a zis Moise? Și uitați aici, vreau să vă prezint câteva feluri de oameni sau câțiva oameni care au ales total diferit fiecare dintre ei. Și în centrul atenției, cum vă spun de obicei, vreau să vă axați atenția în dimineața aceasta pe Iisus. Vedeți dumneavoastră, în cuvântul lui Dumnezeu, absolut tot ce se întâmplă, rău sau bine, și vreau să vă spun acum diferența, răul vine de la cel rău și de la noi, prin acceptarea voii lui, dar binele vine întotdeauna de la Dumnezeu. Întotdeauna. Și îmi place cuvântul lui Dumnezeu atâta de mult că și în bine, și în rău, primul care e menționat este Iisus. Pentru că ascultați-mă, și când s-a făcut rău, el a știut să facă bine. Și când s-a gândit rău, el a știut să dea un sfat bun. Și când s-a luat o decizie greșită, el a venit și a zis, da, dar nu-i bine așa, uite, așa trebuie să faceți. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că l-au adus pe Iisus, personajul principal în dimineața aceasta, care ar trebui să fie numărul 1 în viața noastră, de la Caiafa, în odaia de judecată, l-au adus la Pilat. Și întrebarea este, cine l-a adus? Iudeii, frații lui, cei care trebuiau să-l primească. Și ei au făcut ceva, i-au zis lui Pilat, uită-te, noi îl aducem la tine, vrem ca să-l judeci, dar sunt niște lucruri pe care vreau să le băgați de seamă în dimineața aceasta. Cuvântul spune așa în versetul 28. Au adus pe Iisus de la Caiafa în odaia de judecată, era dimineața, ei n-au intrat în odaia de judecată ca să nu se spurce și să poată mânca paștile. Nu mi se pare ciudat lucrul ăsta? Auzi, noi venim la tine, vrem să faci un rău pentru noi, că de fapt noi îl facem, dar îl facem cu mâinile tale. Și mă aduc aminte acum de un exemplu al fratelui Cornel. Fratele Cornel i-a dat odată un exemplu și a zis că a venit într-o zi cineva la el acasă și avea pe Danisa, pe fata mică. Și el n-avea poftă să vorbească cu omul ăla. Și el a zis, auzi, spune-i că nu mi-s acasă. Și fata s-a dus, i-a răspuns la ușă și a zis, măi, unde-i tată tu? Și au răspuns și a zis, o zis tata să vă spun că el nu e acasă. Vedeți, noi vrem să facem de multe ori rău, dar să-l facem cu mâinile lui alții, prin acțiunile lui alții, știți? Dar să nu fim noi implicați la prima vedere. Și ăștia au zis, băi, noi nu intrăm în odaia de judecată ca să nu ne spurcăm, că știau ei ce știau. Nu-i voie, după lege. Și mai voiau să facă ceva, băi, dacă și mâncăm, dacă și ne spurcăm, nu mai putem mânca paștile, suntem necurați pe vremea respectivă. Am o întrebare pentru voi. Ați fost vreodată într-o situație în care cineva aproape de voi, v-a făcut un rău și la prima vedere, nici măcar n-ați, cum zice românul, n-ați bănuit că putea să fie persoana aia care să gândească sau să facă răul ăla. Noi eram în România, fraților. Și mama se chinuia să ne aducă în America
Eram deja de multă vreme în țară și la un moment dat a murit tata aici în America, în Seattle, Washington. Și mama a apelat la guvernatorul statului Washington pe vremea respectivă, prin avocatul ei. Și avocatul a sunat la guvernator, guvernatorul a sunat în țară la ambasadă și ambasada ne-a chemat, ne-a sunat de la ambasadă, consul și a zis, veniți, pregătiți să plecați în America. Și zice, vă punem viză, veniți cu pașapoarte, veniți cu bani la voi să vă luați bilete de avion, tot plecați în America, garantat. Și ne-am dus, am ajuns acolo, am avut interviu, ne-am prezentat, ne-o luat, ne-o băgat într-o cameră, consulul personal. Și la un moment dat, deschide pașapoartele, ne lipește, nu știu dacă vă mai aduceți aminte, să lipea ceva pe pașaport și apoi trebuia să pună ștampila. Și l-a lipit apsivildul ăla și în timp ce el vorbește cu noi, conversează, își exprimă părerea de rău că tata a trecut din viață, sună telefonul. Și el răspunde și zice, alo, da, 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 zice de mai multe ori, da, închide telefonul și zice, îmi pare rău, dar nu vă mai pot pune viză. Și noi ne uităm stupefiați și zicem, Doamne, dar cum, dar nu tu ne-ai chemat, dar nu, dar nu, dar nu, dar nu. Și știți că mi-au și spus din ce cauză. Și au zis, auzi, am primit un telefon din America și am primit informațiile astea. Mama voastră este împotriva guvernului american, tatăl vostru a murit și a fost cu azil politic și mama voastră e anexată pe dosarul lui și ea o să primească expulzare și o să vină înapoi acasă, așa că nu mai plecați niciunde. Și ne-au zis ceva. Zice, persoana asta a sunat. Noi ne-am și mirat, că de obicei informațiile astea nu se divulgă. Știți? Când vecinul te sună că nu-i place iarba din fața casei tale, nu-ți spune Siriu, nu-ți spune cei de la enforcement, de la primărie, cine o sunat, nu? Zice, confidențial. Dar el când ieși afară și vorbești cu vecinul, așa de frumos să poartă cu tine. Zice, ei, cum ești? Știți? Dar el ți-a făcut. Ei, exact același lucru s-a întâmplat aici. Noi când am sunat înapoi la mama și i-am spus, că ne-a spus cine a făcut treaba asta, mama a căzut jos și a leșinat. Și știți de ce cauză? Că nu i-a venit să creadă că cineva care era lângă ea, acum fiți atenți, mama era cu niște prieteni de familie. Ăștia stare minunați, așa e? Și mama de bucurie o zis, măi, în sfârșit îmi vin copiii după atâția ani și în data de la ora de ei sunt la interviu să le pună viza. Și aia au stat noaptea treci. În America, un bărbat și o femeie. Și o sunat la ambasadă și le-o dat toate motivele necesare ca noi să nu venim în America. Mai vreau să vă spun un lucru. Nevasta lui a murit nebună și el nu-i prea bine. Nu știu dacă mai e în viață în ziua de astăzi. Pentru că cu Dumnezeu nu te joci. Noi tot am ajuns în America, că a fost voia lui Dumnezeu. Dar vedeți dumneavoastră cum de multe ori omul se mânjește pe mâini, alege să se mânjească pe mâini, dar așa e indirect. Zice, mă, fac ceva cu ajutorul lui copil. Am acum mai o întrebare pentru voi. A spus vreodată pe vreun copil să facă pentru voi ceva care nu prea era așa cum trebuie să fie? A zis, mă, fă-l tu că pe tine, dacă până la urmă ești minor, nu se întâmplă nimic. Dacă vin după tine, nu se întâmplă absolut nimic. Dar dacă vin după mine, eu mă duc la pușcărie. Auzi, nici ai știut că e rău. E cam același lucru ori făcut ăștia aici. Și zice cuvântul lui Dumnezeu că Pilat, în versetul 29, a ieșit afară la ei și le-a zis, ce pâră aduceți împotriva omului acestuia? Și acum, fiind la judecată, ei trebuia să aibă motive concrete și lucruri concrete împotriva lui. Și zice cuvântul lui Dumnezeu că drept răspuns ei au zis, dacă n-ar fi fost un făcător de rele, nu l-am fi dat noi în mâinile tale. Ce ziceți? E faină acuzația. Păi bun, care sunt motivele? Ce-mi spuneți? Aduceți-mi dovezile. Mă, știm noi ce-o făcut noi. Păi bun, dar vreau să știu și eu. Vreau să-mi spuneți și mie. Bă, dar nu, dar auzi. E ok, mă, știm noi. Tu nu mă acționează pe ceea ce spunem noi. Sunteți la corect cu știrile în ziua de astăzi. Ați auzit că Trump a fost arestat a patra oară zilele trecute?
Și nici în zi de astăzi nu se poate dovedi absolut nimic, au făcut nimic rău, dar ei știu ce au făcut rău. Nu există dovezi, au fost impici de două ori pe nimic, i s-au adus acuzații tot felul, nu s-au dovedit la absolut nimic, s-au spus că au fost în legătură cu Rusia și au fost ei în legătură cu alții și nu se poate dovedi absolut nimic. Dar ei îl acuză în continuare și vor să facă ceva rău. Și zic, auzi, lasă că știm noi că e un făcător de rele. M-a plăcut că m-am uitat la niște... Am zis că nu mă bag în politică, mă bag acum un picuț. M-am uitat zilele trecute sau săptămânile trecute la unul care a mers pe stradă. Și-a luat interviu la vreo câțiva. Și-a zis, măi, Trump rău, vai de mine, cel mai nenorocit om care există de pe fața pământului. Zice, serios? Da, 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 vai, vai, un om. Dar zice... Vă rog frumos, dați-mi câteva exemple ce-o făcut rău. Vai, e rău, e vai, vai, vai. Dar nu știe nimeni să spună ce. Nimeni nu știe să spună ce. Singurul lucru care l-a făcut rău e că a închis granițele. Și unii zic, măi, împotriva ilegalilor. Ascultați-mă, nu au fost împotriva ilegalilor. Dar au zis, mă, veniți, dar veniți pe cale legală. Nu e niciun fel de problemă. Rezolvăm aici, în interior, ce trebuie rezolvat, dar veniți pe cale legală. Ei, dacă vrei să găsești nod în papură, găsești. Eu vreau să vă spun ceva. Eu nu țin nici cu unul, nici cu altul. Dar atâta doar vă spun. Unul nu știe să umble, unul nu știe când a mers ultima dată la baie și celălalt știe cât de cât să vorbească. Și mă uit și dintre cei doi trebuie să aleg cei mai buni, zice cuvântul lui Dumnezeu. Și acum ascultați-mă. Pilat, în versetul 31, le dă o lecție lui ăștia care trebuiau să aleagă bine. Atunci Pilat le-a zis, luați-l voi și judecați-l după legea voastră. Vă place? Le-a dat așa peste nas, cum zice românul. Păi zice, mă, fiți atenți aici. Voi veniți la mine dacă vreți într-un ținut, într-o țară care are altă lege. Și voi îmi cereți mie să aplic legea voastră asupra unui om pe care eu îl găsesc nevinovat. Măi, faceți-vă voi vinovați de acuzația pe care o aduceți și împliniți voi judecata. Și zice cuvântul lui Dumnezeu că ei răspund și spun, nouă, nu ne este îngăduit de lege să omorâm pe nimeni, i-au zis iudeii. Dar eu acum mă duc mai departe. Dar le-au fost îngăduiți acuze. Fraților, le-au fost îngăduiți acuze. Că ei, fraților, știți ce au făcut? Ei au judecat înainte. Și au zis, băi, nu ne place ce face. Știm noi, cunoaștem noi, vedem noi toate lucrurile astea care le-au făcut. Și acum vreau să vă întreb ceva. Dacă aduceați acolo, în apărare, pe toți cei care le-au făcut Hristos bine, cam cum era procentajul, ce ziceți? Să fi venit toți la care l-a făcut Hristos bine. Păi zicea, măi, voi sunteți cu probleme, mă. Cum îl acuzați voi când mie mi-o vindecat ochii? Cum îl acuzați voi când eu am fost un slăbănoc de 38 de ani și ăsta m-a ridicat? Cum îl acuzați voi când el l-a scos pe unul care 3 zile a fost deja în mormânt și mirosea greu? Acum vreau să mai spun încă un lucru. Ascultați-mă. De multe ori nici după război nu se mai arată vitejii. Nici după război nu mai vin vitejii ăia, eroii ăia. Că nu a venit nimeni să spună absolut nimic. Mă, dar eu îl cunosc, știu ce s-a întâmplat. Dar toate acestea, zice cuvântul lui Dumnezeu, că s-au întâmplat ca să se împlinească vorba prin care arătase Iisus cu ce moarte avea să moară. Am să vă întreb pe voi, cine a spus adevărul și cine spunea minciuni? Întotdeauna Hristos va spune adevărul. Întotdeauna cel care este cu Hristos va spune adevărul. Întotdeauna, ascultă-mă, Hristos a fost gata să-și deie viața pentru adevăr și întrebarea pentru mine și pentru tine este în dimineața aceasta. Dacă vine o prigoană, suntem oare gata să ne dăm viața pentru Hristos? Pentru că vedeți dumneavoastră, Iisus a fost gata să facă lucrurile acestea. Și el știa un lucru, trebuie să mor ca să apăr două lucruri. Adevărul și ceea ce am spus. Am fost trimis să-l rostesc, a fost trimis ca să-l apăr. Și Pilat,
Zice că a intrat în versetul 33 iarăși în odaia de judecată, a chemat pe Iisus și a zis: ești tu împăratul iudeilor? Și îmi place că Iisus se răspunde și zice: de la tine însuți zici lucrul acesta sau ți l-au spus alții despre mine? Aici e o problemă, fraților. Vin unii cu informații la noi și ne spun: băi, cu Tărescu a făcut așa, cu Tărescu gândește așa, cu Tărescu e gata să facă așa. Și noi zicem: băi, să știi că nu-i bine, mă. Băi, nu-i bine. Și ne legăm imediat cu ăștia să facem rău, să gândim rău, să acționăm rău. Și când ne întâlnim cu ăla despre care ni s-a spus ceva greșit, ne ducem la el și zicem: dar am crezut că ești om de treabă, mă. Băi, dar am auzit despre tine, uite-te ce vrei să faci, uite ce-ți trece prin cap. Și întrebarea se pune: auzi, am o întrebare pentru tine. De la tine știi lucrurile astea? Sau s-o zis altul despre mine? Și acum intervine a treia parte. De câte ori, vreau să vă întreb pe voi, ați auzit ceva spunându-se despre cineva: hai să mă iau pe mine. Hai să-mi iau pe mine. Ați auzit lucrurile despre mine? Ați auzit fiecare dintre voi. Am o întrebare. După ce criteriu v-ați luat să știți adevărul? Că v-am spus eu ceva și v-am convins eu, că v-au spus ceilalți că să vă convingă, sau v-ați luat după al treilea criteriu care îi treia să fie primul pe lista voastră? Doamne, te întreb pe tine. Că și Pilat trebuia să facă exact același lucru, trebuia să zic: auzi, știi ce, eu nu știu, ăștia îmi vorbesc ceva, alții îmi spun altceva. Că și nevasta lui până la urmă a venit și a spus ceva și a spus: auzi, să n-ai nimic de-a face cu neprihănitul ăsta, că m-a închinuit mult în somn din cauza lui, în vis. Mă, vreau să vă întreb, de la cine a venit? De la Domnul. Și el n-o băga de seamă. Și noi de multe ori, fraților, facem ce nu este scris în cuvântul lui Dumnezeu. Știți că ne învață cuvântul lui Dumnezeu să cercetăm prorociile și să luăm ce-i bun? Știți? Acum, aici e o problemă. Mă bag puțin în subiectul ăsta. Aici e o problemă. Știți cum trebuie să le cercetați? În lumina cuvântului. Că am auzit odată o prorocie de la cineva, zice: vorbiți, frați, zice, fraților, așa vorbește Domnul, vorbiți cu blândețe cu tineretul casei Domnului, căci vorba dulce mult aduce. Da, vă place? Da, luați-o, vă rog frumos, cercetați-o cu cuvântul și spuneți-mi unde se aplică. Nu se aplică niciunde. Într-adevăr, trebuie să fim blânzi. Dar nu vorbește Dumnezeu cu proverbele noastre românești și așa mai departe. Sau mă duc și mai departe. Vă fac puțin să zâmbiți în dimineața aceasta, dar lucrurile astea s-au întâmplat. Odată cineva o prorocit și prorocea rău, nu prorocea de la Domnul. Și la un moment dat, frații s-au luat de femeie. Și au zis: băi, femeie, ceea ce spui nu se aliniază cu cuvântul lui Dumnezeu. Și femeia a dat drumul la altă prorocie. Și a zis, zice: poporul meu, poporul meu, de câte ori te-am iertat eu și tu, odată nu mă poți ierta. Vedeți la ce nivel, fraților, se duc unii? Vedeți la ce nivel, fraților, ajung unii? Cât de departe sunt de Dumnezeu? Adică ajunge Dumnezeu să-și ceară iertare de la popor că o greșit. Cel care este fără început și fără sfârșit, cel care nu cunoaște păcat. Și noi ajungem să ne scoatem pe noi înșine, ca nu cumva să rămânem noi rău. Și, fraților, îmi place că Iisus îi atrage atenția la Pilat și îi spune: auzi, vreau să te întreb, de la tine însuți zici lucrul acesta sau ți l-au spus alții despre mine? Pentru că tot ce ai auzit, în alte cuvinte, nu este corect. Și acum ascultați-mă. Pilat știa că ăștia l-acuză greșit sau nu? Păi uitați aici. Zice, Pilat a răspuns în versetul 35: eu sunt iudeu, neamul tău și preoții cei mai de seamă te-au dat în mâna mea. Ce ai făcut? În alte cuvinte, mă, eu nu găsesc absolut nimic. Nu știu ce să fi făcut tu, dacă ei să-mi spui tu ceva ce ai făcut, spune-mi. Și versetul 36 spune că Iisus răspunde și spune: împărăția mea nu este din lumea aceasta, a răspuns Iisus. Dacă ar fi împărăția mea din lumea aceasta, slujitorii mei s-ar fi luptat ca să nu fiu dat în mâinile iudeilor. Dar acum împărăția mea nu este de aici. Fraților, am văzut recent, și unul să mă condamne, care o să audă, dar nu mă interesează, am văzut recent împreună cu copiii un film creștin. Se numește Mountaintop, adică vârful muntelui. E un film creștin foarte bine realizat, vis-a-vis de puterea rugăciunii, vis-a-vis de ceea
de faptul că Dumnezeu vorbește și că Dumnezeu călăuzește prin profeție, prin vise și așa mai departe, vis-a-vis de faptul că nu trebuie neapărat să fii proroc, păstor sau evanghelist ca să-i slujești lui Dumnezeu, toate lucrurile astea trebuie scoate în evidență. Dar vreau să vă spun un lucru, că era un personaj principal, un bătrân care a fost acuzat acolo de oameni cum că el ar fi făcut numai lucruri rele. Mai întâi că o fura bani de la biserică, $100,000, că de fapt altcineva i-a furat și o dat vina pe el. Și omul ăsta avea vise din partea lui Dumnezeu cu da și amin. Și acum ascultați-mă, tot ce avea el să fie acuzat, Dumnezeu a vestit dinainte și el scria scrisori și le trimitea la oamenii ăia. Și el a visat, Dumnezeu a arătat că pe parcurs o să ia foc biserica. Și el cu vreo 2-3 ani înainte a scris o scrisoare și a zis, o să ia foc biserica. Și când a luat foc biserica, a fost acuzat că el a dat foc la biserică. Și l-a băgat în pușcărie. Și a venit oameni la el și a zis, măi, vezi că ăștia o să-ți propună un deal. Adică o înțelegere. Acceptă înțelegerea să ieși afară. Și a venit procurarea și i-a propus 6 luni de probație, adică 6 luni să umbli ca pe ace și nu-i dă niciun fel de amendă. Și știți ce m-a plăcut la bătrânul ăsta? O zi zice, i-a răspuns la avocatul lui și avocatul i-a spus, auzi acceptă că până la urma urmei ești liber. Și l-a zis, eu n-am găsit niciun necuvântul lui Dumnezeu ca ucenicii să mintă ca să iasă dintr-o problemă. Auziți? Zice, nu pot să fac treaba asta. Și-a zis așa, eu l-am slujit pe Dumnezeu, dacă el vrea să fie în pușcărie, eu o să fiu în pușcărie câtă vreme vrea el. Și-a intrat în pușcărie. Și-a zis ce s-a întâmplat în pușcărie? El s-a rugat tare la masă. Și ăia, de lângă el, a venit și-a zis, zice, dar pentru noi nu te rogi. Și-a zis, auzi, dar nu trebuie să mă rog eu. Să rog avocatul meu, că e și păstor. L-a dat pe ăsta de gol. Și a trebuit ăsta acum să se roage față de toți acolo și s-a rugat pentru ei. Și acum Dumnezeu a deschis apetitul și a început să le vorbească, fraților, în pușcărie, știți? Că Dumnezeu câteodată ne bagă și în situații grele ca să-și arate El puterea. Eu acum vreau să vă întreb încă un lucru. Mai spuneți-mi un motiv pentru care Iisus a trebuit să ajungă în fața lui Pilat. Unul, ca Pilat să fie fel convins că în el nu este nimic spurcat și întinat și niciun neadevăr. Pentru că spune cuvântul lui Dumnezeu că el, Pilat, nu putea să găsească nimic rău în el. Nu putea să-l acuze de niciun rău, pentru că în el nu exista nimic rău. Și ascultați ce spune el, împărăția mea nu este din lumea aceasta, a răspuns Iisus. Dacă ar fi împărăția mea din lumea aceasta, slujitorii mei s-ar fi luptat ca să nu fiu dat în mâinile iudeilor, dar acum împărăția mea nu este de aici. Am o întrebare pentru voi. S-a luptat Iisus cu Pilat? S-a luptat Iisus cu iudeii? Nu. Și o să ziceți, da, de ce? Și eu o să vă răspund. Pentru că oricum s-ar fi luptat, era o luptă în afara cuvântului lui Dumnezeu. Noi n-avem voie să ne luptăm cu alte arme decât armele Duhului Sfânt, zice cuvântul lui Dumnezeu. Și am o întrebare acum. Care sunt cele două arme puternice ale creștinului? Postul și rugăciunea. Astea singurele două arme care le avem. N-avem voie să ne luptăm cu absolut nimic. Îmi face unul rău, îi fac și eu rău. Acum am o întrebare pentru voi. El putea, Hristos, să le aducă învinuiri la iudei? O sumedenie. Păi da, voi mă acuzați pe mine și voi trăiți cum trăiți. Voi trăiți în curvie, voi... Ei au zis ce erau ei preocupați, să nu se spurce, să nu intre în locul de judecată. Și Pilat îi răspunde și zice, atunci, un împărat tot ești, a zis Pilat. Da, a răspuns Iisus, eu sunt împărat, eu pentru aceasta m-am născut și am venit în lume ca să mărturisesc despre adevăr, oricine este din adevăr, ascultă glasul meu. Două lucruri foarte importante, fraților, care vreau să le băgați de seamă, deși că vă văd că sunteți foarte obosiți, foarte moleșiți și văd că și copiii vă fură atenția. Ascultați-mă! Noi suntem fii de împărat. Cuvântul lui Dumnezeu ne numește Dumnezei. Știu că sună ciudat, eu vă spun. Scrie în cuvântul lui Dumnezeu. Noi suntem copil de Dumnezeu. Ceea ce înseamnă că suntem moștenitori ai împărăției. Și am o întrebare pentru voi. Un prinț nu va ajunge rege? Va ajunge, nu? Dacă moare tata? Fraților,
Dumnezeu nu va muri niciodată. Dar noi vom împărăți împreună cu El, pentru că suntem fii de Dumnezeu. Ce vreau să scot în relief în dimineața aceasta? Eu pentru aceasta m-am născut și am venit în lume ca să mărturisesc despre adevăr. Am o întrebare pentru tine. Știi pentru ce te-ai născut și ai venit în lumea aceasta? Să mărturisești despre adevăr. Dar ascultă-mă, Hristos nu a mărturisit numai cu gura. Hristos a mărturisit prin fapte, prin acțiune, prin tot ce a făcut. El a mărturisit despre adevăr. Și acum Hristos face o diferență și zice, oricine este din adevăr, ascultă glasul meu. Mă duc acum puțin mai departe. Fraților, când nu ascultăm de ce Dumnezeu ne spune să facem, mai suntem din adevăr sau nu? Adevărul mai este cu noi? Nu. Pentru că El niciodată nu va intra cu noi în locul în care să rostesc neadevărul, în locul în care să spun ceea ce spune ce nu trebuie să se spună și așa mai departe. Și acum ascultați-mă, mă duc înapoi la ce v-am spus. Bătrânul ăsta care a intrat în pușcărie, a așteptat până l-a scos Dumnezeu biruitor. Știți lucrul ăsta? Și l-a scos Dumnezeu biruitor. Într-o zi s-a dovedit că altcineva a dat foc la biserică și a ieșit afară. Dar ascultați-mă, fără compromis, fără să trebuiască să se spurce. Și Pilat zice în versetul 38, întorcându-mă la cuvânt, încerc să mă opresc repede că vă văd destul de obosiți. Pilat zice că i-a spus, i-a zis, ce este adevărul? Știți ce aș fi răspuns eu lui Pilat? Exact ceea ce eviți tu să mărturisești. Exact ceea ce eviți tu să mărturisești. Știți ce a vrut Pilat? Să fie ok și cu legea, să se pună bine și cu iudeii, nu cumva să-i se scoale ăștia în cap, să se ridice în cap. Și-a zis, auzi, da, știi ce? Nu vreau să-mi stric relația nici cu tine, Iisuse. Hai să facem cumva, să o dăm bine pe trei părți. Să fiu și cu legea, să fiu și cu tine, să fiu și... Ascultați-mă, nu vei putea niciodată să fii cu toți. Dacă vei alege adevărul, vei fi împroșcat, vei fi vorbit de rău, vei fi acuzat, vei fi arătat cu degetul, dar ascultă-mă, te va iubi Dumnezeu din ceruri. Yes. Și se va mai întâmpla încă un lucru. Vor veni lângă tine cei care iubesc adevărul. În rest, ceilalți se va face o treierare, dacă vreți, se va treiera prin poporul lui Dumnezeu și unii se vor trage într-o parte, alții se vor trage într-alta. Fraților, zice cuvântul lui Dumnezeu că după ce a spus aceste vorbe, a ieșit afară la iudeii Pilat și le-a zis, eu nu găsesc nicio vină în el. Dar de ce a zis așa? Că a găsit? Nu. Chiar nu a găsit absolut nimic. Dar acum ascultați compromis. Dar fiindcă voi aveți obicei să vă slobot pe cineva de Paști, vreți să vă slobot pe împăratul iudeilor? El a lucrat acum un picuț așa pe 4, 5, 7, 10 căi. Zice, auzi, vă dau opțiune, că până la urma urmei tot ce faceți voi, tot ce vreți voi o să faceți. Și zice, măi, eu vreau să vă mai spun încă o dată ceva. Mă, să știi că eu chiar mi-am dat seama că el cu adevărat e împărat peste voi, mă. Ascultați-mă, că pe el l-am prins la minciună și pe voi vă prind de fiecare dată. Că voi tot ce îmi spuneți este neadevărul și el v-a spus adevărul. Că n-am putut să-l prind cu absolut nimic. Pentru că voi l-ați acuzat și el nu v-a acuzat pe voi absolut deloc. Ați văzut din aia? Care când te duci la ei să le spui ceva, e în loc să zică, Domnul să te binecuvânteze, frate, sufăr și nedreptatea asta, las că Domnul e bun și Dumnezeu, el o să-mi arate pricina sau să mă apere pricina mea. Să zică, mă, nerușinatule, mă, dar nu știu eu ce ai făcut tu. Păi tu vii să mă iei pe mine de urechi. Păi dacă eu mă duc și spun despre tine că așa și pe dincolo, asta e apărarea lor. Aleg să se apere cu judecată. Și vreau să fiți atenți la versetul 40. Atunci tot a strigat din nou. Nu pe el, ci pe Baraba. Și Baraba, zice, era un tâlhar. Am stat și m-am gândit și am zis, dar de ce o trebuie să ni se spună cine era Baraba? De ce? Că până la urma urmei, oricine ar fi fost, până la urmă nu l-a eliberat pe Hristos. L-a eliberat pe altul, da? Și Baraba era un tâlhar. Am o întrebare pentru voi. Iudeii ce erau? Tati are o vorbă. Tati are multe vorbe.
Dar are o vorbă, ce? Tâlharii de ei. Mai zice câteodată să ne căjește cu ăștia în politică și în România și în America și niște tâlhari, vai și amar de ei. Fraților, un tâlhar, într-o traducere, dacă vreți așa mai pe înțelesul nostru, era unul care stătea la răscruș de drumuri și ataca căruțe, trenuri, transporturi, oameni și jefuia. Știți ce de fapt le-a spus Pilat lor? A zis, măi, eu nu vreau să vă acuz pe voi că voi sunteți tâlhari, că voi v-ați acuzat deja singur. Dar eu vă dau opțiunea să vă mai acuzați încă o dată. Uite, eu vă dau pe Iisus sau vă dau pe Baraba? Pe cine acceptați? Și a zis, îl vrem pe Baraba, e un tâlhar, dar e de-a nostru. Vrem să fim ca și el și el ca și noi. Auzi, de ăsta nu ne place că ne spune prea mult adevăr. De ăsta nu ne place că ne face de rușine. Că noi trebuie să facem voia lui Dumnezeu și nu o facem. Noi trebuie să vindecăm și nu vindecăm. Noi trebuie să iertăm și nu iertăm. Noi trebuie să îngăduim și noi nu îngăduim. Noi trebuie să ne sfințim. Acum ascultați, noi suntem până în măduva oaselor, plin de spurcăciune, dar ne dăm curaj. Și mă opresc cu un exemplu care la unii noi să le placă, dar eu vă spun adevărul. L-a amintit joi Jacob între noi. Acum recent o stat de vorbă cu cineva. Și Jacob e întrebat de persoana respectivă și zice, măi, dar Ovidiu nici în zi de astăzi n-a uitat treaba cu banii furați de la biserica cealaltă. Dar zice, au trecut atâția ani de zile. Și Jacob s-a uitat și a zis, da, dar problema nu a fost rezolvată. Pa, dar a fost atâta de multă vreme în urmă. Ascultați-mă. Un păcat, fie el vechi sau nou, mărturisit, este un păcat iertat. Dar un păcat acoperit de noi, nu de Domnul, în care noi trăim în continuare, este un păcat activ care stă împotriva noastră. Și cuvântul Domnului spune în felul următor. Căci păcatele noastre mărturisesc împotriva noastră. Așa-i? O spus-o și Daniel, o spus-o și Neemia. Noi am păcătuit împotriva ta, zice cuvântul lui Dumnezeu. Și problema este în felul următor, fraților. În dimineața aceasta aș vrea să alegem să dăm pe față tot ce este murdar în interiorul nostru. Ca Hristos să ne poată curăți. Eu am zis ceva și repet acum cu riscul că unii o să mă judece. Ascultă-mă. Dacă ai 300 de mii curați în bancă, făcuți după cuvântul lui Dumnezeu, și furi 30 de dolari și pui împreună cu ăia 300 de mii, toți ăia 300 de mii și 30 de dolari sunt spurcați. Și o să zici, frate, dar ce vorbești? Puțin a luat dospește toată plămădeala, zice cuvântul lui Dumnezeu. Cât? Puțin. Fraților, noi avem scuzele noastre. Și zicem, mă, aleg să trăiesc, dar lasă că Domnul e bun. Mă, aleg să trăiesc așa, dar lasă că nu știu frații. Mă, aleg să trăiesc așa, dar lasă că nu știe soția. Mă, dar lasă că aleg să trăiesc așa, să fac asta, dar nu știu copiii. Ascultă-mă ce spun. Ești cel mai mare mincinos, că toți știu, numai tu nu vrei să accepți. Toți se uită la tine și zic, băi, dar ăsta așa mare mincinos n-am văzut, măi. Așa un șmecherist n-am văzut. Păi toți vedem și el nu vede. Și o să mă întrebați din ce cauză și am să vă spun din ce cauză. Pentru că păcatul orbește, iar mărturisirea lui deschide ochii să-ți vezi starea așa cum ești. Și vine Hristos și zice, da, ești un păcătos, ești un păcătos iertat. Nu știu dimineața aceasta cum vreți să vă vedeți dumneavoastră, pe voi sau pe mine. Dar eu vreau să mă văd înaintea lui Dumnezeu ca pe un păcătos iertat. Căci sângele lui Iisus Hristos ne curătește de orice păcat, zice cuvântul lui Dumnezeu. În rănile lui suntem tămăduiți. Și vreau să vă spun încă un lucru oprindu-mă. Fraților, într-o zi a fost adus un om
așa, în văzul tuturor și ăștia, tot ăștia, mai mari preoților ăștia, saducheii, farisei, ori venit să-i caute nod în papură, vorba mea, ca să îl dee de gol cumva pe Hristos, că nu l-o vindecat Hristos. Și o la întrebări pe el, era un matur, o la întrebări pe părinții lui, o la întrebări pe alții. Și la urmă se întorc tot la el și zice, mă, spune-ne, el te-o vindecat? Da, el m-a vindecat. Păi știi cum? Păi omul care m-a spus, mi-a zis, ești vindecat, gata, sunt vindecat, totul e în regulă. Și el zice, oamenii ăștia zic către el, auzi mă, dar ăsta e un păcătos, mă, cum să... Dar vreau să vă întreb, în ochii cui era un păcătos? În ochii lor. Dar mi-a plăcut că ăsta o știu ce să-l răspundă. Și a zis, mă, e un păcătos, nu e un păcătos, nu știu. Dar un lucru știu, Dumnezeu nu ascultă pe păcătoși. Ascultați-mă, sfat pentru noi toți în dimineața aceasta. Dacă aveți o părere proastă, rea, un gând rău în inima voastră despre cineva, dar când omul ăla se roagă, Dumnezeu răspunde, când omul ăla își pune mâinile, Dumnezeu vindecă. Să știți că vă înșelați singuri. Pentru că Dumnezeu, ascultați-mă, nu ascultă pe păcătoși, dar ascultă pe păcătoșii iertați. Pe cei care s-au curățit în sângele mielului, pe cei care au ales să spună, da, sunt un păcătos, dar vreau să mărturisesc vina înaintea ta. Iartă-mă, te rog, în dimineața aceasta. Și Hristos l-a iertat, Hristos i-a dat autoritate și face lucruri deosebite în numele lui Iisus. Am să vă întreb pe voi, nu e o anomalie, și mă opresc, nu e o anomalie pentru voi faptul că într-o zi Saul e pe drumul Damascului, merge cu scrisori să omoare creștinii și doar la o aruncătură de piatră merge și propovăduiește Evanghelia și tot se tem de el. Și zice cuvântul lui Dumnezeu că vestea cuvântul cu putere. Dar de ce? Că s-a întâlnit cu Hristos, Hristos i-a iertat vina păcatului și l-a investit în lucrare. Și acum ascultați-mă diferența. Acuzatorii au rămas cu acuzațiile și cu Satana. Și Saul a rămas cu Hristos și cu propovăduirea Evangheliei. Știți? Și fiecare și-a făcut slujba foarte bine. Și dimineața asta vreau să vă întreb. Ce alegi? Să-ți faci slujba ta personală foarte bine? De a acuza, de a minți, de a șmecheri, de a face lucruri care nu sunt după cuvântul lui Dumnezeu? Sau de a face voia lui Dumnezeu în viața ta și a altora? Pentru că vreau să spun un lucru. Să uită toți la noi și vor să-L vadă cu adevărat pe Hristos în noi. Să uită toți la noi și vor cu adevărat să vadă lumina adevărului lui Hristos în noi. Amin. Haideți să ne ridicăm înaintea Domnului. Sunt ferm convins de un lucru. Că în dimineața aceasta va trebui să mergeți acasă, hai să nu pun în dimineața asta, mâine, și să reascultați mesajul ca să știți ce s-a spus. A fost prea multă distracție în dimineața aceasta și nu distracție din asta în care să ne bucurăm, ci am fost sustrași, dacă vreți, atenția ne-a fost sustrasă în dimineața aceasta din mai multe motive. Dar vreau să vă spun că Duhul Domnului este la lucru. Vreau să vă spun că sângele lui Hristos mai spală și în ziua de astăzi. Vreau să vă spun că puterea Lui este la lucru. Vreau să vă spun că împărăția noastră nu este din lumea aceasta, ci este din împărăția lui Dumnezeu, din cerul Lui. Și vreau să vă spun că acel care l-a scos biruitor pe Hristos din mâna lui Pilat, din mâna iudeilor și din mâna acuzatorilor, ne va scoate și pe noi curați. Ascultați-mă, dacă vom alege să rămânem înrădăcinați în adevărurile Lui. Și dimineața aceasta vreau să facem o rugăciune în care să intrăm înaintea Domnului și să-i spunem, Doamne, aleg voia Ta pentru viața mea. Aleg planul Tău, aleg, Doamne, ca rădăcinile mele să fie înfipte, Doamne, în adevărurile Tale. Îmi trag seva de acolo, Doamne, și vreau din toată inima să reprezint împărăția Ta pe acest pământ. Intrăm înaintea Domnului rugăciune, venim înaintea Ta, Doamne.